Ce faceți? Ia-mi spuneți. What are you doing? Mâncați? Ok, cool. Și ce ați fost? Unde ați fost? Yeah, și ce ați Alex, spune tu ce cadou ai? Lego. Lego, dar tu, David? Lego. Max și tu? Cățăluț. Cățăluș? Ok, și amu ce mâncați? Macaroane cu ciopiță. Și ce suc beți? Suc de miere. Ok, și după asta ce facem? Joguem. Ok, again. Bravo, Max. După ce mâncăm, ce faceți? Ce mâncați? 1. Dessert, ok. 2, ce faceți? Jucăm un pic, ok, corect. După asta 3. Spălăm mâinile, corect. După asta? Și după asta? Și-au vă spălat. Și după asta? Dormim. Well done. Hai. Puneți bye-bye.